Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. În fața voastră aveți un laptop pe care am vrut să-mi pun mânuțele de ceva vreme, însă abia acum s-a ivit ocazia. De ce m-am entuziasmat? Ei bine, la momentul la care m-am apucat eu să testez acest laptop și m-am apucat să filmez, era cel mai ieftin laptop ce are procesor grafic din seria 3000. Da, nu este un 3080, pentru că este un Asus TUF, mai precis un Asus TUF Dash. Așadar, este o gamă ceva mai ieftină față de ceea ce oferă Asus pe partea de laptopuri de gaming, însă nu este un laptop rău. Hai să vedem ce are de oferit, cum s-a descurcat în gaming și în testele sintetice și dacă este sau nu următorul tău laptop de gaming. Hai să vorbim prima oară despre construcția dânsului. Este un laptop de 15,6 inch, cântărește undeva la 2 kg și are o grosime de aproximativ 2 cm. Asta înseamnă că este destul de compact pentru un laptop de gaming. Îmi plac și materialele alese. Avem aluminiu pe capac, sau mai bine spus pe spatele display-ului, în timp ce baza laptopului este construită dintr-un plastic destul de solid. Fiind un material destul de subțire, ca la orice alt laptop, avem acel flex. De asemenea, avem și flexul dacă îl apăsăm. Nimic rău, este un flex minim, așadar nu mă plâng de acest lucru. Baza laptopului este construită din plastic și flexul este aproape neobservabil. Deci la capitolul construcție sunt chiar impresionat, având în vedere că seria TUF, dar de dinainte, era în zona entry level a laptopurilor de gaming. Plasticul nu era atât de solid, flexul era prezent. Ce îmi place este că pot să-l deschid cu o singură mână și fără să stau să mă chinui sau să am grijă să nu-l ridic. Nu, pur și simplu apăs pe el și l-am ridicat. Direct, simplu și la obiect. Hai să vorbim și despre ceea ce găsim în interiorul laptopului, sau mai bine spus în configurația acestuia. Voi începe cu ecranul, vom merge mai departe către tastatură și touchpad și în final vom discuta și despre procesor, RAM, spațiul de stocare și așa mai departe. De ce am luat-o în această ordine? Pentru că modelul se găsește în mai multe configurații. Găsim ecrane de la Full HD până la 1440p, 144 de Hz, o acuratețe mai bună de reproducere a culorilor pe cele mai scumpe, însă acesta din fața voastră este pur și simplu un ecran IPS level Full HD 144 de Hz. Nimic special, nimic wow, nu este neapărat dedicat sau neapărat orientat către cei care vor să se ocupe de fotografii, să editeze videouri și așa mai departe, dar oricând poți conecta laptopul la un monitor. Hai să mergem mai departe către tastatură. Tastatură de tip chiclet, dacă nu mă înșel, are undeva la 1,5 mm cursă. Nu am găsit specificația exactă, dar comparând cu ceea ce am mai testat până acum, se aseamănă foarte mult. Apreciez că, deși avem acel dom de cauciuc, senzația tactilă este uniformă de la stânga la dreapta tastaturii. În schimb, îi lipsește numpad-ul. Avem și iluminare cu o singură culoare, este un fel de turcoaz, eu așa îl văd, turcoaz spre verde sau spuma mării. Da, cred că spuma mării este cea mai potrivită nuanță, să-i zicem. Este iluminată în 3 trepte și nu putem să schimbăm culoarea, nu avem iluminare RGB, dar nu mă deranjează, este subtilă, nu mă deranjează când este întunecat și se vede foarte bine. Mai departe, avem un touchpad de dimensiuni medii, nu este nici foarte mare, nu este nici foarte mic, folosește Windows Precision Drivers, are o suprafață pe care degetul alunecă fără absolut nicio problemă, iar din punct de vedere funcțional, din perspectiva mea, touchpad-ul are nota 10 fără absolut nicio îndoială. Bun, hai să mergem mai departe să vedem ce configurație avem
în interiorul carcasei. Performanța laptopului este dezvoltată de un procesor i7, generația 11, mai precis 11370H, 4 nuclee, 8 fire de execuție, o frecvență de bază de 3,3 GHz ce poate să urce în Turbo Boost până la 4,8. În testele sintetice s-a descurcat destul de bine, mai puțin în Cinebench, unde am văzut că temperatura maximă a fost de 92 de grade. Iar aici fac o mică paranteză, în Metro Exodus am atins 95 de grade. Mai avem 16 GB RAM, laptopul suportă maximum 32 și pe partea de stocare avem un SSD NVMe de 1 TB. Este foarte rapid și sincer îmi place că laptopurile nu mai vin cu SSD-uri slabe sau cu SSD-uri ce au viteze mici. Hai să vorbim și despre gaming. Cyberpunk a rulat între 30 și 40 de cadre pe secundă, cu presetul pe high, fără RTX și DLSS activat. Care e șmecheria? Nu a rulat la o rezoluție Full HD. Acest 3050 Ti nu are destul de multă forță ca un 3060. Așadar, a trebuit să scad rezoluția la 1600 pe 900, practic un HD+, nu neapărat Full HD, însă jocul a rulat fără sacadări. Am testat jocul și cu RTX și DLSS on, însă performanța nu a fost foarte bună. Jocul a rulat sub 30 de cadre pe secundă. În plus, câștigul estetic nu a fost foarte mare. De ce? Pentru că funcția de DLSS a trebuit să o setez pe performance. Asta înseamnă că rezoluția la care se randează elementele este destul de mică. Mergem mai departe către control, unde aici situația este puțin diferită. 70-80 de cadre pe secundă cu RTX DLSS off și 30-40 de cadre pe secundă cu RTX DLSS on. Fiecare jucător are de ales să activeze sau să dezactiveze acele funcții. Eu personal consider că 30 este minimum de cadre pe secundă ca să te poți bucura de gameplay. De asemenea, mediu sau high la o rezoluție Full HD, din nou, mi se pare minimum. Mergem mai departe către Metro Exodus Enhanced Edition, adică este același joc, doar cu RTX implementat puțin diferit și o versiune mai nouă de DLSS. De asemenea, nu le poți opri. Așadar, am setat totul pe high, evident RTX și DLSS on, și am avut undeva între 30 și 40 de cadre pe secundă constant. Nu am avut dropuri, așadar experiența de gameplay este foarte bună. Evident, în cazul în care nu vrei să rulezi această versiune, poți instala Metro Exodus normal, dezactivezi RTX, dezactivezi DLSS și atunci vei avea ceva mai multe cadre pe secundă. Dar, din nou, se încadrează la minima de jos pe care eu o consider decentă pentru jocurile single player. În final avem și Battlefield 5, unde am întâmpinat un scenariu puțin diferit. Am avut o minimă de 70 de cadre pe secundă și în funcție de zonă am urcat până la 90 de cadre pe secundă, evident cu funcția RTX activată. Cel mai probabil această fluctuație de cadre pe secundă se datorează complexității scenelor. În momentul în care ești aproape, ești pe câmpul de luptă, ai tancuri, fum, particule, elemente și așa mai departe, ai mai puține cadre pe secundă. În caz contrar, unde ești în câmp deschis și nu ai foarte multe elemente de randat, FPS-urile pot crește. Cam asta ar fi experiența cu jocurile foarte grele și cu acest laptop. Evident, CSGO, Fortnite, Dota și alte jocuri ce nu necesită atât de multe resurse vor rula fără absolut nicio problemă pe acest laptop. Acum că am terminat cu gamingul, hai să vorbim puțin și despre conectivitate. 3 mufe USB tip A 3.2 generația 1, o mufă Thunderbolt 4 ce suportă Power Delivery și DisplayPort, RJ45, HDMI și în final avem și o mufă jack combo pentru microfon sau căști. Nu avem card reader, nu avem mini DisplayPort sau VGA, dar consider că sunt suficiente porturi ca să-ți faci treaba. În final ajungem și la autonomie. Un acumulator de 76 de W, 4 celule și încărcătorul este de 180 de W. În ceea ce privește performanța acumulatorului, sau mai bine spus cât te ține bateria, am reușit să scot undeva în jur de 3 ore cu utilizare mixtă, fără gaming, evident, doar sarcini Office,
cu browsing, YouTube, ceva editare, text, inclusiv ideile pe care le-am scris despre acest laptop, le-am scris pe el folosind doar bateria. Atenție, nu am modificat niciun fel de parametru din interfața lui Intel, Armoury Crate sau să dau acel slider din Windows pe Better Battery. Nu. Cum s-au instalat softurile, driverele și Windows-ul, evident, setările au fost lăsate stop, standard, cum vreți voi să-i spuneți. Așadar, dacă modifici acele setări, poți să storci ceva mai multă baterie. Ei bine, acesta este Asus TUF -15. O viziune nouă asupra seriei TUF a celor de la Asus. Îmi place, cu mici excepții. Hai să vă spun mai întâi ce îmi place cu adevărat la acest laptop. Construcția. Faptul că pe spate are acest finisaj de aluminiu, faptul că baza este solidă spre deosebire de alte modele TUF din trecut. Cei drept, acelea aveau performanță destul de bună, dar au mai scăzut puțin la calitatea construcției și atunci era un best buy, era un produs destul de bun în ideea în care, am performanță, dar poate pot să renunț puțin la plastic. De data aceasta este puțin diferit. Am o construcție foarte bună, dar performanța într-adevăr se vede că este cea a unui laptop de gaming entry level. În orice caz, nu am ce să comentez, acesta este laptopul mai impresionat, aș fi vrut tare mult și Asus, dacă poți să faci asta, adu difuzoarele bune înapoi. Aveai cele mai bune difuzoare pe majoritatea laptopurilor. Ce s-a întâmplat? În orice caz, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest laptop în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!